Ok, asta a revenit. Momentan e stabil. Nu, deci e de la Twitch. Pe YouTube merge blana. Ia ce zice băiatul ăsta Dark. Pe YouTube merge blana, e efectiv așa. Na, uite, am dat whatever. Da, e gen, din nou, what the nu înțeleg, bă. Am dat deja restart, dar la voi abia acum a venit delay-ul, dar deja ar trebui să fiu și live. Ai pus, bă, 12k, dar n-are, bă, treabă cu... Dar nici nu pot să pun. Twitch-ul nu ia mai mult de ăsta. Bă, Cosmin, Twitch-ul nu ia... Mamă, stai așa. Da, bă, Cosmine. Bă, Dragoș, tu dacă pui 12K, că tu acolo îți și apare că ți-ți crește mai mult de 6K pe ăla de la bitrate. Păi n-ar trebui să crească mai mult. Păi ți apare pe OBS că îți folosește mai mult și nu poate. Păi nu, dar gen, Twitch oricum nu trage, nu ține mai mult de 6000. Păi e, dar site-ul ăla care îl folosești, care îți face restream-ul pe YouTube. Dar nu e site, e gen plugin direct în ăsta. E gen pur păi simplu... tocmai. Păi nu pot să, de fapt cred că pot, nu știu dacă pot. Te lasă că tu poți să pui manual. Ia puneți acolo 12-13 mii. Păi nu pot să pun manual și în YouTube. Dar gen, în ar OBS, trebui... nu în... Nu, în păi da, YouTube. dar nu mă lasă să pun... Nu mă lasă să pun manual și pe ăsta, dar gen băiatul Dark zice că merge blană pe YouTube, gen că nu se fute, că nu se întâmplă nimic, gen. Deci înseamnă că e doar pe Twitch, e pur și simplu de la Twitch. Chestia asta și din nou cred că ar fi cu figuri. Nu știu dacă e de la Twitch, că... Dar tu știi ce trebuie să faci? Off-stream, să folosești ăla de la Twitch de Da, testare. ăla de test, e. Și să vezi acolo. Dacă pe site îți probleme sau de la OBS îți probleme. Nu știu. Dacă de la OBS e din partea ta. Dacă și pe site-ul de la Twitch, la ăla de test, ți apare la fel. Am chiar 3 băvan, nu știu cum să zic, am chiar 3, n-am 0, am chiar 3. Dar gen, pe YouTube îți mai mic decât pe Twitch. Nu știu, bă, Cosmin, trebuie să încerc și chestia, trebuie să văd unde-i scot ăla, da. Twitch. I upload test, stai că nu mai știu. Dar nu, la numai off-stream poți să-l faci. Păi da, știu. Dar nu mai știu cum zicea la chestia aia. Păi aici suntem 6, numai că eu suntem mai mulți, dar gen acum se reîncarcă. N-ar nu trebui știu, să aibă probleme. ce nu-mi bate mie, păi faptul că ți apărea acolo de la 6000 în sus. Că normal la 6000 ar trebui să se oprească, să nu mai ceară mai mult. Bă, ăsta îmi zice, și inspectorul ăsta, whatever, chestia asta, ăsta îmi zice că e nou delay și că e stabil momentan. Pare că e stabil. Momentan merge bine. Am avut aici, whatever, a fost unstable aici. Uite, vezi? Că nu crește mai mult de 6500 pe Twitch. Păi da, vezi, nu poate să crească. Păi nu poate să crească mai mult. Păi da, ție în OBS ți-a apărut și 9000. Păi da, văd, dar gen, nu știu exact. Iar aici încă pare că e stable. Sau încă nu s-a de aia zic că poate din cauza că trag ambele. Și YouTube-ul și Twitch-ul. Da, m-aș fi gândit că gen ar fi făcut problema asta pe YouTube, merge perfect, n-am văzut niciun drop, nimic. Zice Dark. Păi de aia zic că poate îți trage YouTube-ul mai mult. Bă... Să-mi tragă YouTube-ul mai mult? Păi da, aia mă gândesc că gen ar fi făcut problema asta din prima, gen, ar fi fost chestia asta din prima. Și gen, din nou, aseară nu se rezolvase, gen, când am oprit YouTube-ul și dădeam drumul doar la Twitch, gen încă făcea problema asta, încă aveam, era unstable, dar după aia s-a stabilizat după un timp. Dar gen, pur și simplu, la început a fost încă unstable. Dar nu înțeleg... Ce pula mea mi-a trimis, bă, Zeus? Ce e asta cu aia? Mi-ai trimis șoim? Ce e asta? Petardă? It's me, Mario! Dar eu nu-l văd, bă, ca lumea. Dar chiar se vede bine. Bă, nu-l văd, că acum le văd bine, stai că aveam chat-ul prea asta. Să fii, Mario. Dezactivezi, te rog, Chaostrix. Ai buton, bă, Warden, să-l ți-l dezactivezi tu, gen, pe ecran. Poți să ți-l dezactivezi, ai buton pe Steam, pe chestii. Jucăm CS? Nu jucam CS. Bine. No, bine, bă, Dragoș, atunci vezi nu tu știu, acolo. bă, I don't know, bă, îi mai dau probabil vreo 2-3 restarturi și... No, bine, bă, Dragoș. Fucking god. Okidoki. Na, sănătate, Cosmin. Să rămână să vă dau la mâine. Te pup. Așa, Nu știu, băi, ar putea să fie, dar n-ar fi. Uite, acum mai are 6.000, acum mai 3.000. Dar nu știu ce e așa instabil, man. I just don't get it, bă. Aia fac
fac în fiecare zi și enervant. Cred că pot să blochez extensia de tot. Cum ar veni, ai pretty sure că pot să blochez extensia de tot. Dar nu știu exact cum. Ai de la Digi? Da. O să sun și zic, Doamne, de ce pușcă upload-ul? Nu știu ce se întâmplă, dar whatever. Pare că s-a stabilizat din nou, dar gen nu știu cât o să țină. Acum pușcă din nou, acum iară se stabilizează din nou, iară pușcă, iară așa. Am avut și eu probleme. Deci ai ochii roșii. Bă, nu cred că sunt roșii, dar gen... Posibil să fie mai roșii din cauza de la clor. De la clor, că am fost să not. Am fost să not și de la clor e foarte posibil să am ochii mai roșii. Că gen, no, cum ar veni, nu 100% etan și ochelarii și atunci mai intră apă, cum ar veni. Îl dau aurolac din gare, mai dau încă un restart și revin băceat. Mai dați-mi o secundă că I might just be able to fix it. Câte bazine ai făcut? Cred că vreo 40. Cam între 30 și 40, că nu le-am, după la un moment dat n-am mai numărat, dar între 30 și 40 am făcut. Pe acolo, nu știu, hai să luăm 35. Revin